unde stă, în casă sau? O, și în curte și în casă. Are cotețul afolea în față. Fasoarea sau pic. Mai ce-am bătrânit fasole. Parcă e ca mine de bătrân așa. Doamna Ani, vreau să ne împrietenim. Mi-e scârbă de tine. De ce? De ce? Când îl văd așa în trecută, că mă enervează. Dar spuneți și mie că poate mă schimb și... Cum? Când ți-o bătea cuiul. Ce? Aoleu! Ce, mă? Haide, ai venit și aici să faci pace? Hai. Te rece de ți-ai luat la pătat? Da, mă luase cu frig. Dar eu n-am dat asta jos. Nu? Dar spuneți și mie că mă schimb și... Și... Mă, du-te mă băiete de aceea și lasă-mă liniștită, nu mai mă... Sau măcar hai să facem pace și nu vă mai deranjez, e bine? Nu vreau. Deci spuneți motivul. Dar ce te interesează pe tine motivul meu? Și să ne împăcăm, să... Iară zic, du-te în pizda, mătit. Eu îi spui lui taică-tău, dacă taică-tău zice că ai tu dreptate, atunci vă cânt. Păi are dreptate, că o să țină cu mine. Păi de ce să fie cu tine? Că doar nu ține cu dumneata. Dar de ce să nu? Să fie cu dreptate, nu... Parcă nu stau bine când nu văd florile aici. Ne-am mutat acolo, atât de mult. Bătea prea tare soarele și am crezut că pot să... Da, aia care ai zis că a adus o plajă mea, să-ți scoți niște fire de asparagul. Uite, da, vezi pe zi. Aici ai semn. Dar că a murit de mult, oare? E scris în 87. Cel mai iubit din pământel. 80, suntem în 2000, oare, 20 de ani când am murit. Dacă nu știu mai mult. Nu mai știu cartea. Am citit-o, dar... Descrie la un moment dat, la numerometrii, focurile. Nu, le-am citit și nu știu, și când m-am dus spre Alexandria cu Nelu, până în Revoluție, ardeau câmpurile. Și Nelu, ce cu focurile astea? Alea lui Moromete. Zice, așa se făcea pe pământ ca să pui, era să zic, insecticide. Am văzut în curtea astăzi o tata cu prețuri de la Real. Da, ne-a adus pe Uite, da, cred că până și-a pus în cutiile de Paște, nu? dar așa scrie de încurcata. Mai runt, așa și... Ia cu să Ia. imediat. Auzi, pași. Curios. Și tot la Cătălina la poartă să zice acum. Și așa stă și să uit. Și așa mai vine înapoi. Mai vine cât Bare de când pleca la școală, dimineața îl găsea la poartă pleca și când se apropia ora să o aducă cu mașina Angela, Da. el deja era la poartă, era în întâmpinarea ei cu Licean.
Iar ea iubește foarte mult animalele. Că și pe Dobby al lui Madame Fasole și pe Maia și pe... Și pe ăla. Pe toți, ea cu toți, pe aici, pe la fiecare. Asta e firea ei. Păi, în tabără când a fost, la un moment dat am găsit 2 sandwich-uri de când am plecat și ea n-a spus care, eu n-am controlat, nu știu cine era. Deja pornise. Și zic, uite să le aruncăm la coș. Și o profesoară zice, da, ține la un câine pe aici, pe la ăștia nu trebuie să fie proaspete. Și ea deschide ușa și când deschide ușa, un câine negru în fața ușii stătea. Și a fost și să profesoara cu ea, ca să poată să le pună jos, să mănânce la să le scoată din hârtie, că era un pachet aras. E, află că vreo 2 zile stătea la mână la ușă, aștepta. Da, asta e Catalina, adică nu poți să-i schimbi firea și face lucruri rele. Dar vacanța aici, trebuie și cu profesoara. Vacanța e vacanță. Așa cum doamnele profesoare în vacanță au primit liber și au plecat în concedii. Logica ei este că nu trebuie să facă așa de mult, o să facă când se duce la școală. Dar ce-o fi făcând Viorica tot timpul e acasă? Face mâncare la... Atât nu mai sunt oamenii aia la ea. Sau poate vine diseară. Ia scăciula aia că vai urâtește. Unde e vrut? Ciumba. Știi cu cine semeni? La televizor, nu știu pe care program așa, e Val Vâlcu, el e doctor, dar și jurnalist. Da. Și așa te văd eu pe tine când le fi mare, cum e Val Vâlcu. Suplu, înalt, creol la față, convârtezi un pic aici, la păr și mai grizonat e acum, nu mai are părul negru. Vâlcu, Val Vâlcu. Are o fetiță, cred că acum, de ce avea... Ăla care era